Într-o țară îndepărtată, într-o familie bogată trăia un om ce de Domnul se temea, pe cel de-aproape l-ajuta, o viață sfântă el trăia. Într-o țară îndepărtată, într-o familie bogată trăia un om ce de Domnul se temea, pe cel de-aproape l-ajuta, o viață sfântă el trăia. Dumnezeu se lăuda cu acest om și spunea: el neprihănitul Iov, robul meu, om curat, se ferește de păcat, iar diavolul s-a supărat. Dacă mă vei lăsa să mă ating de viața sa, de copii și de avere, să o lovesc cu bubărea, atunci tu vei vedea căci inima se-a cerea, ești și mare, negreșit va blestema. Dacă mă vei lăsa să mă ating de viața sa, de copii și de avere, să o lovesc cu bubărea, atunci tu vei vedea căci inima se-a cerea, numele tău sunt și mare, negreșit va blestema. Într-o țară îndepărtată sta bogatul, altădată lipsit de tot, plin de bube el era, cu un ciop se scărpina, dar totuși el așa spunea: într-o țară îndepărtată sta bogatul, de altădată lipsit de tot, plin de bube el era, cu un ciop se scărpina, dar totuși el așa spunea: Dumnezeu mi-a dat și tot el mi-a luat, fie binecuvântat, să primim doar ce-i bun de la Marele Stăpân, și nici de cum n-a blestemat.